Guarda, guarda, rispettiva la ultima rispettiva. Come se fosse un piano di palma, ma che si sta con l'oltre, che si tratta di una cosa. Non sa lo che vuole il nostro gruppo, senza nel tenere il sangue del gruppo, senza il gruppo. Bun găsit, dragi prieteni, o nouă joi de proteste pentru un aer curat. Protest organizat de Asociația Stop Poluării Orașului Ploiești, condus de doamna Camelia Iuliana Radu. Aparatele de măsurare a calității aerului nu au înregistrat niciun fel de poluare în orașul nostru și că în orașul nostru în această săptămână totul a fost foarte bine. Cu acest prilej, având în vedere contradicția dintre realitatea pe care am mirosit-o tot și faptul că și declarația primării, nu putem să spunem că primul ministru al mediului minte. Deci își permite să mintă. Cu alte cuvinte, aceste aparate sunt calibrate de așa fel încât să nu mai înregistreze poluarea din oraș. Lucru care este cât se poate de grav ca o instituție la nivel de minister. Imagini, dragi prieteni, de la ultimul protest organizat în această vară de Asociația Stop Poluării Orașului Ploiești. La Arteziene în Ploiești.
Ploiești, în centru. După cum puteți vedea, acest inimos grup continuă să tragă un semnal de alarmă asupra calității aerului pe care îl respirăm cu toții în oraș. Sperăm că s-au reglat și problemele cu conexiunea. Am avut două căderi de semnal. Dar acum sper ca totul să fie ok. Ploieștenii vor un oraș curat, se poate vedea aici, stop poluării orașului Ploiești. În timp ce oamenii protestează aici, restul concetățenilor noștri se plimbă liniștiți prin urbe și este aceeași stare de dezinteres total, de parcă nu i-ar interesa și pe ei ce anume se discută aici. Nimeni nu vine, nimeni nu ne pune absolut nicio întrebare. Ceea ce spun este adevărat, nimeni nu este interesat de protestul de aici. O doamnă care oferă o floricică foarte frumos. Foarte frumos gestul, să rog, doamnă.
doamna a oferit o mică floricică, o mică gură de aer, iată ce gest simbolic. Și s-a alăturat grupului nostru. Oamenii, unii se amuză, alții privesc curioși. Ce se petrece aici la Arteziene? Este un protest pașnic. Vorbesc doar lozincile, plancartele pe care le vedeți aici. Dar tot e bine că se trage un semnal de alarmă. Doamna cu floricica a rămas alături de grup și se pare că se simte bine aici alături de noi. Un protest frumos, un protest de bun simț, care, iată, trage un semnal de alarmă asupra calității vieții din orașul nostru. Și asta este doar un început, că lumea a început să conștientizeze. După cum vă spuneam și alaltă ieri, primarul Ploieștiului Adrian Dobre a promis că a început demersurile pentru rezilierea contractului cu firma de salubrizare, cu firma Rosal. A confirmat acest lucru și președintele ADI, domnul Toader. Deci așteptăm să vedem ce se întâmplă.
Ieri primarul Adrian Dobre anunța pe pagina lui de Facebook, pe pagina oficială, că a început o mare curățenie și s-au colectat deja deșeuri în cantități impresionante din partea de sud a orașului, din partea de est, Telejan sau Petrotel Lukoil, și că acțiunea va continua. Făcea un apel la cetățeni să nu mai arunce gunoaie la întâmplare, arătând că împuternicit poliția locală Ploiești să aplice amenzi destul de usturătoare celor care continuă să mai facă asta. La adăpostul Întunericului să lase câte un sac la colț de stradă sau pe domeniul public, oriunde în altă parte decât în spațiile special amenajate. Să vedem dacă această acțiune va continua, să vedem cine va veni în locul Rosalului să preia curățenia orașului. Deocamdată acest ultim protest, până la toamnă, al asociației Stop Poluării Orașului Ploiești. Asociație condusă, așa cum știți deja, de doamna Camelia Iuliana Radu, doamna cu ochelari de soare, care stă de vorbă cu câțiva membri ai asociației. Atmosferă de liniște și pace în urbea lui Neneancu. Numai oameni morali, corecți, raționali, foarte integri, foarte verticali. Nu mai nevoie să cunoaște nimeni.
Acestea sunt imagini, dragi prieteni. Pentru Reporter Prahovean a relatat Cristian Marchi.